Mergem acum mai departe. Locatarii unui bloc din Călăraș participă zi de zi, vrând nevrând, ori la slujbe de mormântare, ori la jelirea morților. Și asta pentru că cimitirul din spatele lor s-a extins și se plâng oamenii, crucile au ajuns până sub balcoanele lor. Imaginați-vă că vă treziți dimineața, auziți ciori ploncănind de zor și simțiți mirosul de tămâie și de flori uscate care inundă toate apartamentele. Oamenilor nici nu le mai vine să se uite pe geam. Văd numai cruci, morminte, coroane, bătrâne care jelesc. Să ia morții, să-i ducă unde ori știi, răbufnesc locatarii porniți împotriva primăriei, care a avizat lucrarea de extindere a cimitirului. Pentru ca să-i se ierte lui toată greșeala cea de voie și cea fără de voie. Au murit ceva oameni. Am murit, era cum în gură, și uite că s-a făcut în 2 ani de zile. S-au împus. Oamenii din zona 2 Moldoveni, Călăraș, se trezesc în fiecare zi în bocete de jale, în miros înnecăcios de tămâie și lumânare și în croncănit de ciori. Asta după ce noaptea abia reușesc să închidă un ochi. Să stinge luminile și bate raza de lumină de acolo, vezi crucile, le vezi în casă. Am 2 fetițe mici să uite, dar le frică să mai meargă și la baie. Trebuie să meargă cu mine sau cu soția la toaletă, că nu poate, e frică. E frică când vede cimitirul, gata, nu mai. Chiar și eu am un băiețel și este tragic când coborâm să zic că mami, uite cimitirul, uite, am mai adus un mort. Iar punem pământ peste el, adică trăiesc copiii cu gândul ăsta, așa, numai la morți. Oamenii se uită pe geam și înlemnesc de fiecare dată. Cât vezi cu ochii sunt numai morminte, cruci, coroane, flori, lumânări. Și de multe ori dimineața începe de vreme cu o slujbă religioasă. Pe tata iese, e aici la geam, să uită că nu groapă morți. Și dimineața să vedeți cum plânge, cum se aude că plânge. Nu poți să dormi. Să vedeți, adică când e sâmbătă, când e sărbători, că bocește unul pe altul aici și nu știi, nu te mai înțelegi, adică nu știi, stai cu teamă, nu? Omul moare și luni și soi și duminică. Dă perdea la poartă și spune: Fănică, uite, a mai murit un mort. Deci tata aia să uite pe cimitir să vadă care e numără. Nu ne trebuia cimitirul ăsta aici, doamne, nu mai avea atâtea câmpuri. Ăștia, nici măcar gropile nu le face la stasul care, la standardul care e. Și vara miroase, nu mai e mort. Păi de ce nu le-a făcut în câmp, le-a făcut aici să suporte copiii, oamenii? Și caută cimitir în spatele blocului, aici nu e ceva normal. Cimitir în față, în spatele blocului. Dacă te duci la gunoi, cimitir, și dacă ai copii, unde să joace? Aici sunt multe blocuri, nu are niciun parc. Să duce copilul la 5 km să joace în parc sau până te morminte. Vicele primarului ridică din numeri. Până la urmă, ce vină poartă el dacă oamenii mor pe capete? Numai anul trecut au murit cam 800 de cetățeni, iar de la începutul anului 2011 și până acum au mai murit încă vreo 75. Cei mai mulți își dorm somnul veșnic aici, sub balcoanele celor vii. Sunt cimitirele aglomerate, nu mai avem loc de mormântări. Cum moare cineva, cum îl aduce aici, cum moare, cum îl aduce aici, fă porțiune. Mortul nu poți să-l plimbi. El trebuie să-l îngropi. Deci cimitirul ducă la primărie acolo. Că e sâmbătă, că e duminică, că e anul nou, nu are importanță. Când ți-a venit cu problema cetățeanul, trebuie să o rezolvi. Luați morții și duceți într-altă parte acum? Nu, faptul e consumat acum. Degeaba facem noi reclamații peste reclamații, că nu facem nimic. Am auzit și eu că face, zice că uite, ei când se deschide și iese pe balcoanele, arată, să vede, zice aici, la cimitir, să uită la cruce, la mormânte. Așa am auzit și eu de lume că spune. A vrut cineva să vândă un apartament aici. Și dacă ăla îi spunea, da, domne, unde stai? La blocul G10, așa, nu știu ce, cu fața spre cimitir. Cine ți-l mai cumpărție? Nu. Ne convine. Dar au vecini liniștiți, nu le face scandal nimeni acolo. Au ieșit toți oamenii să vorbească să nu facă cimitirul și ei l-au făcut. Primăria inițială să facem un parc. Sau a fost discuția, nu știu dacă. Pe aia cimitir și cimitir au zis, cimitir au făcut. Nu suntem de acord, de la început nu am fost de acord, dar nu ne-a ascultat nimeni și au făcut tot ce au vrut. Avem locatari din blocul ăsta, 1 sau 2, așa, care au morți în cimitir aici. Au vrut aici, nu au vrut în altă parte. Ia uzi, băi, fănele, că am făcut noi cerere să facă cimitir aici. Niște micinoși, domne, să-și ia de aici, domne, să-i ducă unde vrea. Ăsta, ăla nu-i spațiu pentru morți.
Aia e o infecție acolo care să omoare toată populația asta de aici. Locatarii blocului cu vedere spre cimitir spun că mirosul devine uneori greu de suportat și mulți cred că, de fapt, groparii fac muncă de mântuială. Vă rog, când face o groapă, să veniți instantaneu, fără să știți, să vedeți noastră că nu se sapă la 1,5 metru, 2 metri cât trebuie acolo. Să-l sapă acolo, nițel, pac, gata, bagă-l aici. Și la vară, cine suportă? Locatarii. Bloc lângă cimitir, unde s-a mai văzut așa ceva? Nu le-a rupt oamenii gardul când s-a apucat de cimitir și, în ciuda noastră, l-a făcut pe partea ailaltă, ca să stăm cu morții în nas. Pe partea cealaltă nu are cine să vizioneze chiar în fiecare zi morții. Să fie închis, nu așa lăsat în izbeliște. Să facă și nouă curățenie aici, să aibă grijă aici, că ne fură căldările de aici, de la cimitir, gălețile, ne fură. Ne fură coroanele, ne dă foc. Nu se poate explica, adică cum, domne, nicio comună nu are așa ceva, adică și într-un oraș de media Călărașului, vorbind așa, să n-ai tu un gard la cimitir. E ceva strigător la cer. Nu vedeți ce este o latură de gard, asta poate face și în 2 zile. Am mai văzut acum vreo 3 luni ceva plăci de astea aici, tot aici au rămas, nu le-a făcut. Și dacă nu le-a făcut în vară, acum nu cred că... Sau poate la vară, sau poate la anul. Pe noi ne-a depășit numărul de morți față de posibilități, fiindcă a fost iarnă. N-am putut iarnă să facem gardul, să facem construcții. Acum începe, s-a mai încălzit vremea un pic, dăm drumul. Nici nouă nu ne convine să ne facă lumea scandal sau alte treburi de astea. Are plăci, are imediat îl face, normal. Dar dacă domnul primar nu-și dă interesul. Domnul Dragu nu este primarul viilor, este primarul morților. Păi el asta nu facă decât cimitire și biserici. În tot, la două blocuri o biserică. Pe unde te duci în tot Călărașul, numai biserici găsești. Dacă n-aveam și noi grădinițele astea aici, cred că ne-i băgat-o mai în casă. Băre să pună și un mort aici, pe partea ailaltă la fel, că e între bloc acolo, să ne pună morți acolo. De cât timp se tot chinuie să facă gardul ăsta? 1 an și ceva, adică ceea ce morții ăștia au stat fără gard. Și începând de ieri s-au ocupat iară de acțiunea gardul. Cei mai bătrâni gândesc pe termen mai lung. Zic că dacă tot trebuie să trăiască în vecinătatea cimitirului, măcar să aibă niște beneficii când vor pleca în lumea celor drepți, adică să li se acorde niște reduceri, de unde însă, spun ei, tot la șpagă s-ar reduce totul. Fii dumneata să-ți îngrop mortul până nu-i dai, nu-ți face. 2-3 milioane, eu știu cât o cere. Păi bineînțeles. Acum, dacă mor, mai bine nu mai mori. Mai bine nu mai mori. Nu, facem cum a zis țiganul, fără mai părpălit așa, nu? Da. Mai bine nu mai mori. Păi ce să, dacă ajungi să te mai bagi acolo, ce? Nu că la crematoriu și să mai ne părpălească mai de 200 așa.